Dragi telespectatori, suntem astăzi și filmăm aici un deces, din păcate. După cum vedeți, sunt în doliu. Ce să fac? Deci, urmăriți decesul acestui moșneac care a lăsat pișcheta și eu nenorocesc. Acest moșneac se numește Paraschiv. Și la moartea lui Paraschiv au fost multe coșitoare, printre care și eu. Paraschive! Unde-ai dus tu, Paraschive? Unde-ai dus tu, Paraschive? Valeu, nu-l băgai, scoate-l, Paraschive! Nu pune pământ peste el, nu, Paraschive, scoală-te, Paraschive! Paraschive, scoală-te, mamă, și... Măleu, n-arunca pământ peste Paraschivanio, Paraschive! Cu cine mai culeg eu, mamă, păpușoi, Paraschive, Paraschive! Dacă tu te-ai dus, Paraschive! Vine, Paraschive, înapoi și ia-te de ei, Paraschive, că aruncă, pune pământ pe tine! Măleu, măleu, Paraschive! Ești tu, Paraschive, înapoi și hai pe dealul Horii și să vezi Luciana că-i mare! Paraschive! Măleu, Doamne, Paraschivan, eu s-o dus! Spune-i, Paraschive! No, hai tu, Paraschive, scoală-te, Paraschive! Hai tu la crâșmă, Paraschive, cu cine mai beau eu, Paraschive! Măleu, nu pune pământ peste Paraschive, mai eu! Paraschive! Cum te mai văd eu, mamă, Paraschive, cum te mai văd eu, mamă, tu băiet tânăr, Paraschive! Unde te-ai dus tu, Paraschive? Doamne, de ce nu mai lua pe mine, Paraschive? Paraschive! Scoală, Paraschive, și arată-mi tu lor, Paraschive! Nu mai pune pământ peste el, mamă, Paraschive, și te faci, Paraschive! Paraschive! Paraschive, Paraschive, Paraschive! Deci ați urmărit acest deces în direct. Cum l-a omorât pe Paraschiva. Eu, Paraschive, Paraschive! Și mă fac eu fără Paraschiva, eu! Și mă fac, Paraschive! Dumnezeu să-l ierte pe Paraschiv. Și om bun a mai fost Paraschiva, eu și omul.